nu-ți schimbă gura. Cu gura care drăcuiei blestemai, te ridici și spui, așa vorbește Domnul, că-i Domnul. Că Dumnezeu stropește coapsa minții. Dar la mulți țigani n-au stropit coapsa, frate. Și de aia se întâmplă ceea ce se întâmplă. Am crescut și suntem cu Evanghelia prosperității. Evanghelie diluată. Evanghelie care nu mai... Știi care e Evanghelia autentică? Uită-te în Evanghelia după Ioan. Au venit farisei cărturari și i-au spus lui Hristos, atât de minunat, și au spus, vedem bine, spunea, și au spus, noi suntem copiii lui Avram, nu spunem noi toți acum, că suntem al lui Avram, dacă ați fi al lui Avram, ați fi făcut faptele lui Avram, pe mine că vă spun adevărul, nu mă credeți, dar cel ce vine în numele meu, care vine în numele lui Hristos? Anticristul, toată lumea îl va aplauda. E, adevărul suferă, adevărul doare, adevărul e adevăr chiar dacă doare, dar el rămâne veșnic în picioare, frământa pilatele întreabă, spune-mi ce este adevărul. Și înaintea lui era adevărul, înaintea noastră este adevărul, dar nu ne place, că ne gâdilă. Și Biblia spune că în vremurile din urmă mulți se vor lepăda de credință. Se vor lepăda și se vor alipi de durile înșelătoare și își vor da ce? Învățături după poftele lor. Și știi ce fac la noi? Că pentru că cad ei, adică așa e. Dar de ce e așa? Că au făcut chemare și la o mărturisire au venit doi. Mă, spune-mi Scriptura cum să merg, ce să fac, cum să mă păzesc, cum să mă păstrez curat în vremurile acestea tulbure. Izvoarele sunt tulbure. Uită-te în Împărați 2:19. Toate izvoarele, cetatea era așezată bine, dar izvoarele erau tulbure. Și vine omul lui Dumnezeu care era umbrit de autoritatea lui Dumnezeu și spune, aduceți-mi sare. Și când aruncă sare, izvoarele au fost bune, pentru că țara bântuia era în foame, era o secetă. Cuvintele noastre să fie cum? Crese cu sare. Dacă e cuvânt care e sub imboldul Duhului Sfânt, pătrunde, desparte, rupe legăturile. Că așa spune, căci cuvântul lui Dumnezeu este viu și lucrător, mai tăietor decât orice sabie cu două tăișuri. Mulți păstori, sabia lor nu mai taie, e ruginită. Și nu poate să facă Dumnezeu eliberare. Că vine Eremia 48:10. Vai de cel ce face lucrarea lui Dumnezeu cu nebăgare de seamă și își oprește sabia de la măcel. Vai! Lucruri neîngăduite, fraților. Păstrați-vă curați, că vine Domnul. Dacă vrem să ne întâlnim cu El, trebuie să ne păstrăm curați. Pentru că dacă nu suntem curați, știi ce spune? Nimic spurcaș în tine nu va intra în împărăția lui Dumnezeu. Nu ne îndeamnă. Dați-vă toate silințe ca să uniți cu credința fapta, auzi? Cu fapta cunoștința, cu cunoștința înfrânare, cu înfrânarea răbdarea, cu răbdarea evlavia, cu evlavia dragostea de frați și cu dragostea de frați iubirea de toți oameni. Dar de ce? Căci dacă aveți toate aceste lucruri în voi, ele nu vă vor lăsa să fiți nici leneși, nici neroditori. În ceea ce privește deplina cunoștință a Domnului nostru Iisus Hristos. Dar cine n-are aceste lucruri, a uitat că a fost corp și că a fost curățit de vechile din păcat. Frații mei, trăim vremuri grele. Opulența, mândria, în vremurile din urmă, oamenii vor fi iubitori de sine, iubitori de bani, lăudăroși, trupași, neascultători, mincinoși, bârfitori, uritori. Trăim vremuri grele. Vrei cerul, păstrează. Am spus și aici, în care rai? Rai 1, 2, 3, în raiul sfânt ajung sfinții. Știi ce spune cântarea cântărilor, capitolul 6, versetul 8? Am 80 de țiitoare și fete fără număr, dar numai una singură este porumbița mea, curată, sfântă, fără pată. Și fetele care o văd, o numesc fericită. Păstrează-te curat, nu te mânji, nu te compromite, chiar dacă toți te părăsesc, rămâi la îndemâna lui Dumnezeu, rămâi pe munte. Ăsta-i scopul, să rămânem la îndemâna Domnului.
Vine Domnul și noi mai mult. Acum, în urma pandemiei, Dumnezeu face alegerea. Asta e alegerea. Și acum se vede ca niciodată. Ceea ce se practică la ora actuală e dezastru, frații mei. Se dă o mare bătălie. Și Dumnezeu nu obligă. Cine are urechi de auzit să audă. Cine vrea să nu înțeleagă, să nu înțeleagă. Dumnezeu nu forțează. El bate. Dacă ești pe recepție, îi deschis, îl primești și îl păstrezi în inimă. În esle. Dacă pătronul eslei tale îi Hristos, fericit vei fi. Prima instituție e Dumnezeu, a doua instituție e familia și a treia instituție e biserica. Păi dacă familia nu-i bună, nici biserica nu-i bună. Și strigam astăzi, vai de păstorii care cântă și se bucură, când doile plâng și zbiară după hrană și invers. Vai de poporul care cântă și se bucură, când păstorul plânge și nimeni nu-i cunoaște Dumnezeu. Sunt păstori care trag semnal de alarmă și bagă plucul adânc și poporul îi răzvrătit. Trăim vremuri grele și vremea în care Domnul vine. De-aia trebuie să ne păstrăm. Păstrează ce ai ca nimeni să nu ție cu una. Pentru că Dumnezeu ne schimbă ușor. Că la noi, slavă Domnului, gata, frala, sunt o Duhul Sfânt. Nu întristați pe Duhul Sfânt al lui Dumnezeu prin care ați fost pecetuliți pentru ziua răscumpărării. Orice amărăciune, orice iuțime, orice strigare, orice fel de răutate, să piară din mijlocul vostru. Dimpotrivă, fiți buni unii cu alții și iertați-vă. Păi noi nu mai iertăm și ne întindem mâna în farfurie. Păi tu nu-l ierți pe fratele tău și iei cina. Tu nu-l ierți pe fratele tău și treci la amvon. Aleluia, Doamne. Mănici cântarea, cântarea ieșa de bine în gură celui neprihănit. Păi când venea David și cânta și lua harpa și cânta, duhurile necurate îl părăsau, părăsau. Pentru că cânta sub autoritatea Duhului Sfânt. Doamne ajută-ne! Dumnezeu să fie proslăvit! Am și o întrebare la tine, frate pastor. Ani. Eu așa mai îndrăgesc. Dacă cuvântul lui Dumnezeu spune frumos, dacă nu cum e, cum e? Da, salve! Ce poate face Dumnezeu? Slavă Domnului! Aceeași linie pe ticotală. Frate, nu știu că am atins câteva puncte, nu eu, Dumnezeu. Acum să mă uit ce-ți spun. Dacă am o familie mai numeroasă și am și resurse financiare, eu nu mai stau sub tutelă, că nu-mi place să fiu supus. Îmi fac biserică. Omului Dumnezeu, întotdeauna, uită-te, îți dau chitanță, eu sunt cu chitanța. Uită-te și îți arăt scris în Samuel. Saul, nu l-o mai aștepta pe Samuel. O spus și bătrân. Po soste numai voda știl te avel rașai. Po vime da știl. Po vime să mai barbalu, să mai haranu, să mă mai pus școala. Po soste numai voda știl. Me că vimean, să mă sala, să mă salono. Hai pătrau cangări, că l-o vesima. Hai avel o stan, avel o bran. Hai dadică dau paleste. Nu-i supunere. Și datorită faptului că nu l-a așteptat, o luat-o înainte. Știi de ce, frate drag? O vrut să fie populat. Pentru că oamenilor în secolul 21 le place să fie popular. Să vină lumea la ei, psalmul 73. Și înalță glasul și vorbesc cu trufie. Înțelegi? Și nu se supun oamenii ăștia. Frate, eu am spus, Nu mai dați nume, vă rog, și poate nu v-am anunțat. Sunteți pe Da, nume.
Da, dar nu, nu ca, ca omul să știe. Și nu e ceva greșit, frate. Și omul i s-a picat la sorți biserica, nu că a fost pus de Dumnezeu. L-a pus omul, înțelegi? Și a făcut ce a vrut cu țiganii, înțelegi? Și acum, noi ca oameni, noi vrem mântuirea oamenilor. Ăsta e țelul, scopul. Țelul. Adică îți dau altceva și vorbim pe șleau și lauda să fie a Domnului. Omul ăla a fost primul care s-a publicat, eu. Domnul ai avut vreunul primul rod al dumneata? Primul rod, îți aduce aminte, primul care te-ai ținut de el să se bucăiască, nu? Cum îți vine să vină unul și să ți-l ia, uite așa? Nu-i bine. Bun, e, din pricina asta, uite aici în față, am fost exclus din cult. Eu am fost exclus. Primit înapoi în cult, pus iar în slujire și pe urmă am spus, nu mai se poate. I-am lăsat după ei. Înțelegi? Deci am răbdat, deci eu am răbdat pusul de exclus, adus înapoi, pe urmă pus deoparte, băgat în slujire. Fii atent! Și după ce m-a băgat în slujire, am spus așa, cererea și m-am dus la rădicelul la eu, la postul ăsta. Nepus deoparte în toate drepturile. Eu mi-am făcut cererea de lucrare. Și acum să spun ceva. Cum fac eu? Îl las pe ăla să mă celărească pe frații mei și pe ăsta și pe ăla? Sau fac biserică ca să meargă țiganii înainte? Cum faci? Frate, e diferit aici. E diferit? E problema în felul următor. Să mă ierte Dumnezeu că spun și acum chiar că suntem și în live. Dacă vreți să închid. Închide mai bine. Eu nu mă pălesc, nu mă pălesc nici de noi. Spun direct.